Money.ro, un portal de business revoluționar, este acum online. Nu mai pierdeți timp prețios căutând știrile de business care vă interesează în zeci de site-uri. Economia României este acum într-un singur loc. Portalul www.money.ro organizează clar, rapid și eficient tot conținutul garantat de divizia de business Realitatea Cațavencu. The Money Channel, Business Standard, Money Express, toate sunt aici, plus conținut exclusiv online, știri de pe agențiile de presă românești și străine, dar și alte surse de încredere. Echipa dedicată de jurnaliști digitali Money.ro prezintă live 24 de ore pe zi, 7 zile din 7, știri de ultimă oră, informații importante pentru investitorii în piața de capital, profesioniștii în marketing și publicitate, dar și pentru întreprinzătorii mici și mijlocii. Tot în Money.ro veți găsi analize, rapoarte și statistici esențiale pentru economia României și tendințele globale. Tot conținutul este organizat cât se poate de clar pe fiecare industrie și domeniu de business în parte. Toate ramurile economice sunt la fel de importante pentru noi. Portalul Money.ro vă va surprinde și prin noutățile tehnice pe care vi le propune. Noua platformă video Money Web TV oferă, pe lângă acces la emisia live Money Channel și arhiva emisiunilor primei televiziuni de business din România, conținut video și producții video exclusiv pentru internet. Mai mult, instalând aplicația revoluționară Desktop TV oferită de Money.ro, vă veți transforma laptopul în televizor sau, din contră, ecranul televizorului în Web TV. Viitorul este acum, iar afacerile sunt în permanentă mișcare. Money.ro este disponibil și pe telefonul mobil cu o versiune specială la adresa mobil.money.ro. Serviciile Newsline oferite de Money.ro vă așteaptă și cu alte surprize, alerte e-mail și SMS, gadgeturi și aplicații web care vă vor transforma în utilizator fidel. Nu trebuie decât să vă înscrieți ca membru al portalului. Este gratuit și durează doar câteva secunde. Rămâneți conectat pe Money.ro, un portal de business garantat de grupul Realitatea Cațavencu. Economia României este acum într-un singur loc. Money.ro. Aici e toată lumea business.